Curtea de Apel București a solicitat către Înalta Curte de Casație și Justiție clarificări privind procedurile pentru un subiect extrem de important pentru oameni și care îi privește pe mulți și pentru care Prolex a avut de-a lungul vremii nenumărate procese. Este vorba despre semnul onorific. Acest spor și respectiv felul în care el este calculat ulterior în calculul pensiei de care beneficiază angajații. Există niște concluzii pe care le-a transmis Înalta Curte de Casație și Justiție. Haideți să le explicăm și oamenilor ce au cerut, ce au aflat, ce se va întâmpla în continuare. Semnul onorific sau meritul militar, cum este denumit în legea cadrelor militare, mă refer la legea 80 din 1995, se acordă în funcție de vechimea în structurile de apărare și reprezintă un spor de 10, 15 sau 20% în funcție de această vechime, cum am Este un așa numit un spor de vechime specific structurilor de apărare. Da. Ei bine, legea este destul de clară, sau așa am crezut noi că este, în sensul că acest spor se calculează la pensie. Lucrurile, cum să zic, nu ar trebui să fie interpretabile. Când spui că se calculează la pensie, înseamnă că ai deja o pensie calculată și la aceasta se prevede un spor. Ei bine, pensia, modul de calcul a pensiei, este prevăzut în altă lege, o lege a pensiilor militare, unde nu se face vorbire de acest spor, nu intră în baza de calcul și partea care creează probleme sau a creat este cea cu plafonarea. Practic, spune acolo modalitatea de calcul, ce intră în baza de calcul, procentele și ultima modificare la lege a fost cea privind plafonarea pensiei. Ei bine, interpretarea era dacă acest spor, care e în altă lege, intră în această plafonare sau nu. Cum a existat această clarificare? Adică ce a făcut Curtea de Apel? Am înțeles că a transmis instanțelor din toată țara întrebări, nu? Da, Curtea de Apel a constatat că la nivelul ei, adică la nivelul tribunalului, secțiilor diferite de judecători din cadrul tribunalului București, au avut interpretări diferite. Pentru a zice, să unifice modul de interpretare și aplicare a legii, a zis, domnule, hai să ne adresăm în alte curți printr-un recurs în interesul legii și a făcut un studiu cu privire la acest aspect la nivelul mai multor instanțe de judecată, să vadă dacă este o aplicare unitară sau contradictorie. Dar aș face o precizare, în sensul că se ajunge la proces din cauza faptului că instituția nu respectă legea, zicem noi, în sensul că oamenii sunt nemulțumiți de interpretarea și aplicarea legislației, pentru că dacă nu e conflict între angajat și angajator, atunci nu se ajunge la instanță. Din punctul ăsta de vedere, practica este una unitară, în sensul că instituția nu a acordat nimănui semnul onorific prin aplicarea acestui spor la pensia astfel cum e calculat. De aici ar trebui să plecăm, pentru că toate litigiile vin din interpretarea și în aplicarea corectă, zicem noi, a instituției. Iar aceste concluzii le-a folosit ca bază de date, cu ghilimele de rigoare, Curtea de Apel, cerând nu aceste informații pe baza acestor
rezultate, s-au tras concluziile, nu? Ei au tras concluzia că sunt interpretări contradictorii și pentru o practică unitară ai să o lămurească în alta curte, fiind singura abilitate în acest sens. În alta curte a analizat, nu pot să spun cum a motivat întrucât nu s-a redactat, adică nu s-a publicat, dar decizia este foarte importantă. Și anume că acest spor se calculează, se acordă, dar intră în acea plafonare. Adică este varianta cea mai proastă pentru oameni, pentru că prin finalitate acest spor este anulat. Adică este concret, omul beneficiază de acest spor de vechime, practic, nu? 10, 15, 20 îl ia în perioada în care este activ, cât lucrează? Nu, sporul ăsta se acordă doar la pensie. Doar la pensie. Doar la pensie. Ei bine, a devenit un articol fără, a fost... Fără acoperire. Da, a rămas fără conținut prin decizia în alte curți de Casă și Justiție, întrucât nu mai se acordă, nu mai are efect. Pentru că pensia este plafonată? Pensia este plafonată și în calculul pensiei este introdus sporul și apoi se aplică plafonul. Practic, ce au făcut? Avem legea pensiilor militare, baza de calcul ce elemente intră și deodată, în loc să plafonez această pensie, mă duc la altă lege, iau un spor din altă lege, îl bag în această bază de calcul și pe urmă aplic plafonarea. Deși legea nu prevede acest lucru, mai degrabă este o situație de fapt creată de instituție și legea aceasta fiind mai nouă vorbim de legea pensiilor militare din 2015, include sporul, repet, în fapt, legea nu prevede, un spor din 1995. De altfel, legea 80 prevede în mod expres că acest spor se calculează la pensie. Asta înseamnă că pensia deja trebuie calculată, unii beneficiază, alții nu, dacă n-au avut vechime, sau beneficiază în funcție de vechime, deci mai mult sau mai puțin. Dar asta înseamnă că trebuia deja calculată. Ei bine, interpretarea diferită a instanțelor, dar mai ales cea mai importantă, decizia 16 din 2021, în alte curți, stabilește foarte clar că oamenii nu mai beneficiază acest spor aplicat la pensie. Deci, care, exact devine cum parte spuneați, din pensie. acesta nici măcar nu mai există, nu mai practic, există. acest spor. Da. Lucrul ăsta conduce la concluzia că nu mai există nicio șansă la câștig pentru cei care vor să mai introducă acțiuni sau acțiuni în derulare. Da. Deci și cei care au acțiuni în derulare. Din momentul în care s-a pronunțat decizia, tocmai pentru acest lucru s-a pronunțat ca pentru interpretarea și aplicarea unitară, n-ar trebui să mai fie decizii pro-angajat. O ultimă întrebare. În cazul celor care au avut decizii favorabile... Au rămas cu câștigul. Rămân cu câștigul și ajungem iar în situația discriminatorie. Unii au, alții n-au. Aș mai adăuga faptul că într-o situație similară, chiar și după ce instanța a anulat, a interpretat în sensul negativ pentru oameni, a anulat un drept, zicem noi, dacă citim motivarea, ne convingem mai tare că aveam dreptate. Ei bine, chiar și în această situație au fost instanțe care n-au ținut cont de decizia în alte curți și au dat câștig oamenilor. Mă rog, e o anomalie, în sensul că tocmai de aceea se dă o decizie de aplicare unitară, obligatorie, dar unii judecători n-au ținut cont. Ce trebuie să reținem? Că regula este că oamenii nu mai au nicio șansă pe acest tip de acțiune.